Runda numărul 1, Raluca versus Bogdan. O mână la spate, vă rog. Una pe masă. Să vedem câte răspunsuri are această întrebare. 8 răspunsuri. E bine, îți convine? E minunat. Ți-ți convine? În regulă. Ceva de vis. Am întrebat 100 de români. De care animal se tem oamenii? De lup. De lup. De lup. Să vedem ce spun românii. Lup, foarte bine. Răspunsul aflat pe locul 6. Raluca? Eu zic că de lei. De lei. De bani? Poate să fie și aia, de cu aia, siguranță. Oh, foarte bine, foarte bun răspunsul, bravo. Spune-mi, jucați sau pasați? Jucăm. Mamă, toți trei. Baba, biba, să jucăm. Joacă. Bun. Ionuț, am întrebat 100 de români. De care animal se tem oamenii? De câinii maidanezi. De câinii maidanezi. Da. Da. Ar putea fi, să vedem ce spun românii. Foarte bine! Câine! Ați luat-o de sus în jos? Până acum e spectacol. Cătălin, am întrebat 100 de români. De care animal se tem oamenii? De pisicile alea mai mari, tigri. De tigri. Cred. Adică mie mi-ar fi frică. Și mie. Tigru! Bun! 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 Raluca! Am întrebat 100 de români. De care animal se tem oamenii? De șerpi. De șerpi. Să știi că ai dreptate. Nu? Știu. Tot timpul am Figura, nu? dreptate eu. Tu. Ca orice femeie măritată, ea tot timpul are dreptate. Nu, fantastic. Păi cine are curaj să contrazică pe nevastă? Să vedem ce spun românii. Șarpe! Foarte bine! Foarte bine! Raluca, am întrebat 100 de români. De care animal se tem oamenii? Șoareci șobolani. Șoareci șobolani. Da. Mai mult scârbă, dar cred că și frică. Și frică. Și frică, nu? Fobii mari pe această temă, cu Șoareci siguranță. șobolani. Or fi, dar nu în cazul nostru. Ionuț, am întrebat 100 de români. De care animal se tem oamenii? Nu știu dacă intră categoria de animal, dar spune că păianjenii. E clar o fobie larg răspândită. Și noi om, deci animal, nu? Să vedem ce spun românii. Nu! Nu la păianjen s-au gândit. Familia Ungureanu, gândiți-vă bine. Poate, cine știe, le puteți fura această întrebare și punctele. Am văzut că vă iese de multe ori asta cu furatul. Cătălin? Wow, am Nu atâtea te idei. grăbi. Gândește-te bine. E foarte greu să atârne pe omerii tăi cel al treilea X. Am întrebat 100 de români. De care animal se tem oamenii? Da, ar putea să fie un animal acvatic, cum ar fi rechinul, dar mai repede aș merge pe porcul mistreț. Hai să vedem ce spun românii. Nu! Nu era asta! Merg acum între familia Ungureanu. Sandra! Crocodil. Crocodilul Gabi. Urs. Ursul Florin. Urs. Tot. Noi ne-am hotărât de mult tot la urs. Urs. Dinainte să... Urs. Da. Păi nu prea avem altele și mai fioroase pace. Urs. Urs! Foarte bine! Și familia Ungureanu! Pură prima rundă! Băieții, asta cu furatul, a jucat foarte bine. Haideți să vedem răspunsurile care nu au fost ghicite. Răspunsul cu numărul 8. Panteră! Și răspunsul cu numărul 7. Crocodil. Crocodil. Cine a zis crocodil? Sandra a zis crocodil. Foarte bine.